Spectacolul care va deschide ediția din acest an a Săptămânii Comediei este Crima din strada Lursin de Eugen Labiș, în regia lui Alexandru Mâzgăreanu, care este și cea mai nouă producție a instituției și care, la premiera sa din urmă cu câteva zile, s-a bucurat de mare succes din partea spectatorilor, care au umplut până la refuz sala mare a teatrului. Urmează mai apoi, într-o succesiune zilnică, atât la sala mare cât și la sala studio, câteva dintre cele mai importante spectacole de comedie din repertoriul teatrului arădean. Astfel că timp de o săptămână, spectatorii vor avea parte de umor, bună dispoziție și relaxare. Toate spectacolele din perioada 8-13 martie au prețul unic de 10 lei, indiferent de categoria de vârstă sau de locul din sală. La Săptămâna Comediei pot fi cumpărate și abonamente, care asigură spectatorilor posibilitatea vizionării celor 6 spectacole din program. Abonamentele mai pot fi achiziționate până joi, 3 martie, inclusiv la prețul de 50 de lei bucata. Biletele și abonamentele s-au pus în vânzare la Agenția Teatrului. De asemenea, biletele pot fi cumpărate și online de pe platforma biletmaster.ro. Programul agenției teatrale este următorul: de luni până vineri între 10 și 14 și 17-19, iar sâmbăta și duminica între 10 și 12 și de la 17 la 19. Totodată reamintim publicului că primul spectacol al lunii martie este Un om de milioane, de Ioan Peter Pitt. Producția este un one-man show de excepție, în care actorul Ioan Peter interpretează pe rând personajele unei povești emoționante, inspirate de celebrul text cehovian Livada de vișini. Spectacolul este programat pentru joi 3 martie, la sala studio, începând cu ora 19.